În Olt, până în 1989, erau înființate 9 stații de irigații. În ultimii ani, cei de la ANIF au amenajat 7 dintre acestea. Astăzi s-a dat drumul la apă în canalele de irigații la stația Piatra Olt. Lucrările au costat peste 23 de milioane de lei, iar în prezent tot sistemul este unul performant, asigurând irigarea terenurilor din zonă. Toate agregatele se pornesc într-o singură apăsare de buton de 10 ani. Stația de pompare de la Piatra Olt asigură apă într-un canal de peste 3 km, ce poate iriga o suprafață de peste 20.000 de hectare. Acest lucru este posibil după ce au fost schimbate toate sistemele. Acestea nu mai fuseseră folosite de mai bine de 20 de ani. Canalele de irigații sunt impermeabile, astfel încât să nu se piardă apă. Au fost schimbate conductele de refulare de la stația SRP3. Pe un kilometru 200 de fi 1600, mergem pe canal și acolo, de aici, de unde pornim agregatele, se va vedea apa cum va merge pe un tronson de 1200 de kilometri și va repompa la un haj de pompare de peste 70 de metri. Faptul că aceste investiții sunt așteptate de ani buni se vede din numărul de contracte încheiate cu organizațiile de udători din zonă, dar și cu persoane juridice. În acest moment, în curs de reabilitare, se află alte 4 stații, iar în august se va da drumul la apă și în canalele din zona Corabia. Separat față de Programul Național de Reabilitare a Infrastructurii Principale, vrem până în 2020 să mai punem 400.000 de hectare. În total să avem 240.000 de hectare, 2.400.000 de hectare funcționale în anul 2020. Programul ce privește refacerea sistemului de irigație este implementat la nivel național. Astfel, în etapa 1 au fost reabilitate 40 de amenajări ce deservesc irigarea a sute de mii de hectare de teren. Anul acesta se dorește reabilitarea a încă 37 de stații de irigare, ca în ultima etapă să fie puse în funcțiune alte 9 stații din țară.